Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din seria de podcasturi Legale ca un aer. Eu sunt Gheorghe Rămânean și astăzi împreună cu Diana suntem alături de Delia Pascalu, care este consilier juridic. Bună, Delia! Bună! Mulțumim că ai acceptat această invitație. Cu mare plăcere! Cred că o să fie un episod destul de interesant, fiindcă o să aflăm povestea Deliei, care la momentul actual este consilier juridic în Franța, ceea ce mie personal mi se pare destul de interesant. Foarte, foarte. Și vrem mai multe detalii despre facultate, despre perioada din timpul facultății, cum ai decis să de la facultatea de drept și cum ai ajuns până la urmă să practici dreptul în Franța. Ok. Plecarea mea în Franța are originea înaintea terminării facultății, mai exact în timpul școlii. Eu am fost colegă cu Cezar în aceeași școală, el era la clasa de engleză, eu eram la clasa de franceză. Și făcând cursuri bilingv franceză, mi-am dorit să plec în Franța. Și parcursul ăsta școlar nu era foarte clar în ce domeniu mă voi orienta, dar știam sigur că voi pleca. Iar faptul că în liceu am făcut cursurile bilingve mi-a permis să dau un test de limbă, DELF, în clasa 11-a, și am tras și într-un program cu clasa în care am dat bacul francez. Ei, și chestia asta îți permite să pleci în Franța la universitate fără alte formalități. Deci cu bacul chiar românesc, cu un test de limbă de nivel minim B2, pardon, poți pleca și te înscrie la oricare universitate din Franța. Eu nu știam exact momentul terminării liceului, care era structura învățământului superior în Franța, care este foarte diferit de cel românesc, în sensul că ai o distinție... mă interesează. Da, clar! Eu eram prins așa. Ai o distinție între universități, institute și școli. Okay. Vă explic. Nu știu, mai sunt în dedesubt cele care se cheamă BTS. BTS sunt nivelul la care vrei să te profesionalizezi, faci doar 2 ani după terminarea școlii, nu neapărat cu bac luat, în care să fii, cumva, așa, ești calificat și poți intra după aceea, de exemplu, ca ajutor de inginer. E o vulgarizare enormă ce mă aude din Franța acum, o să-mi spun prostii, dar în general îți permite să ai acces la joburi relativ bune cu o școală după terminarea liceului. După care vine universitatea. Universitatea este din învățământul superior cu bac luat, cea mai de jos. Și anume că în Franța, odată ce ai bacul, ei consideră că toată lumea care are bacul are dreptul la învățământ superior. Și atunci ei nu fac o selecție la universitate. Nu fac o selecție pe bază de dosar, nu fac o selecție pe bază de admitere. Fac o oarecare selecție, n-aș putea să vă spun exact pe ce criterii, dar în general cam cine vrea să aibă acces la universitate, acum este mai modern, nu era vremea mea, că am terminat liceul în 2008. Nu era sistemul de acum nu vă interesează cum era atunci, este o platformă online pe care te înscrii pe dosarul și îți aplici exact cum era la clasa 8-a, puneai niște opțiuni. În universitatea aia, exact. Da. Și la sfârșit, ei se angajează să-ți dea un rezultat, cel puțin pentru cei francezi. Dacă ești străin, nu îți garantează că ai acces la universitate, dar vă spun că nu e atât de greu pentru partea de universitate. Eu nu știam chestia asta, că să dai la universitate, la facultatea de drept, nu era un capăt de țară și aș putut intra din prima. Eu am vizat o școală. Deci vă spun, era deci așa, e universitatea, institutul și apoi școală. Școalele se cheamă Grande École, marile școli, unde este o competiție enormă, unde se intră de-abia din anul 3 în universitate, adică în loc să intri în universitate, intri în niște școli preparatorii, la care te înscrii și te pregătești. Pentru o anumită școală este ca un sistem de internat, unde înveți non-stop, nu asta faci. Examen. Și dai un examen la sfârșitul celor 2 ani de prepa la marile școli. Și dacă nu iei, că sunt mulți care nu iau, intri direct în anul 3 de universitate. Acolo sunt foarte multe paralele între universități. Dacă le iei, bravo, ești
ai accesat la școala pe care ai vrut-o și, în general, ai acces la cele mai bune joburi sau la joburi din minister sau chestii foarte căutate și de franceză. Da. Bun. Eu am dat direct la o școală din asta care căuta câțiva copii din diferite țări ale Uniunii Europene. Și am dat examen la ambasadă, am fost selecționată pe bază de dosar, dar nu știam că erau de fapt 2 locuri și erau vreo 150 de candidați în Europa de Est. Ok. Nu l-am luat. Greu. Nu l-am luat și a fost singura mea încercare. Așa am aflat la sfârșitul clasei a 12 cu admite ridicată și cu un bac luat cu vreo 90, 70 în România, dar trebuia să aleg o facultate pe la care nu neapărat mă pregătisem. Nu voiam drept în Franța, voiam științe politice. Ei, și uitându-mă așa în curicula universității, eu sunt din Iași, deci într-un fel nu era logic să plec în alt oraș, am gândit eu că facultatea de drept ar fi interesantă pentru că celelalte specializări la umană nu erau neapărat o meserie la care îți trebuia o calificare precisă. În sensul că ai putut să te adaptezi în comunicare și relații publice după aceea sau în resurse umane, cu indiferent cam care universitate ai fi făcut. Da, exact. Motiv pentru care m-am înscris la facultatea de drept. N-am poveste în care să vă spun că eram pasionată de meseria de jurist, că aș fi avut vreo familie, vreun magistrat sau ceva. Nu, nicio treabă. No, și așa am început eu facultatea de drept de la Cuza, la zi, care nu m-a pasionat deloc la început, ce să vă zic. În primul an mi s-a părut îngrozitor. Ce să vă zic? Nici nouă. Mi s-a părut că nu este... După aceea am văzut cum se făcea în afară, că am să vă povestesc, dar mi se pare că curicula de 4 ani încă nu este adaptată a ceea ce ar trebui să fie facultatea de astăzi. Nu sunt super profesorii cu mine, dar așa este. Nu știu dacă știți despre procesul Bologna în 2006, când România se pregătea de intrarea în Uniunea Europeană, am fost obligați să ne adaptăm și unor criterii de standardizare a diplomelor universitare ca să poată exista echivalențe. Cum le avem acum pe credite sistemul Exact. Atunci s-au băgat creditele. Ei, și sistemul european este construit din 3 cicluri. Licență, master, doctorat. Și atunci ei spuneau că o licență trebuie să fie concepută ca un curs general, după care studentul în domeniul respectiv să se orienteze către o specializare precisă într-un master. Și doar dacă își dorește cercetare să meargă la doctorat. Asta e logica sistemului de credite. Exact. Numai că facultatea de drept și-a negociat să rămână în 4 ani. Una din puținele facultăți care a rămas cu 4 ani. Celelalte ați văzut, jurnalistica, literele și așa mai departe, jurnalismul, au rămas pe 3, da? Au făcut tranziția. Ei, și văzând după aceea cam cum este organizat curicula în licență acolo și cum este aici, acolo ai mai multă libertate ca student să-ți alegi cam ce ai vrea să studiezi, ca după aceea să te specializezi în master. Adică nu ești obligat să faci și civil, general și procesual, și penal, special, general și procesual. Dacă nu vrei să fii penalist, nu te forțează nimeni să fii as în penal. Ceea ce în facultatea de drept din România nu poți să scapi, e baza. Civilul plus penalul e baza. Exact. Ei, dar nu toată lumea trebuie să fie excelent în orice. Asta e logica de acolo. Bun. Și pentru mine anul întâi a fost urât în sensul că mi se pare că trebuia să învăț totul pe de rost, ceea ce la mine nu merge. Cred că toată lumea s-a confruntat. Exact. Și aia am fost pe punctul de a mă lăsa. În sensul că făceam alte activități cu asociații, eram implicată cu totul alte lucruri, cu asociații și așa mai departe. Dar când am terminat anul întâi, nu foarte mare dificultate, ce să zic, nu cu note mari, dar nu cu mare dificultate. Mi-am zis, hai să-mi dau o șansă și atunci, dacă îmi place sau nu, văd în amândoi. În amândoi am hotărât să învăț serios și am învățat și când m-am apucat în amândoi, nu lipsea foarte tare. Am întâi, să vă zic, așa, foarte sincer.
Adică învățați în nu trebuia să știi neapărat pe de rost ce învățai înainte. După care a fost mai ok, ce să zic, am hotărât dacă tot o fac. În schimb, salvarea mea, să zic așa, a fost că am plecat în Erasmus în anul 3, la Lyon. Eu vrând să fac drept european, de fapt, era scopul meu să mă specializez după aceea. Am luat toate cursurile din Erasmus din Lyon. Nu știu dacă ați făcut deja Erasmus, dacă știți sistemul, în sensul că acolo chiar poți lua ce cursuri vrei tu, chiar dacă nu sunt echivalente. Dar vă asumați când vă întoarceți că dați restanțele pe materiile neechivalate. Nu scuzați-mă, cea mea nu este foarte bună asta. Nu știam chestia asta. Eu am plecat în semestrul 2 din anul 3, la 1 ianuarie, deci mi-am pierdut sesiunea din semestrul 1, pentru că ea era, să știu, de sfârșit de ianuarie. Și am făcut toate cursurile care mi-au plăcut, de la anul 1 până la Master 1. Cam asta e, Master 1 e primul an de Master la ei, separate. Poți să faci un Master 1 la o universitate și un Master 2 la altă. Nu te forțează nimeni să-l faci în același loc. Și atunci am descoperit cam ce-mi plăcea. Am avut note foarte bune, ceea ce mi-a permis după aceea să mă întorc în Franța. Și când am întors în anul 3, am dat în vară toate examenele de anul 3. În sesiunea specială din toamnă. Dar mi-am asumat, a fost o vară grea, dar nu e imposibil, dacă asta vă doriți. N-aș sfătui pe oameni să faceți toate examenele din anul 3, mai ales, care e greu, într-o vară, dar depinde de proiectul vieții, totul este posibil. N-am fost singura care a făcut asta. Am terminat anul 4 în Iași. În Franța încep admiterile la master încă de prin luna ianuarie, la master. În sensul că acolo constituiți un dosar și acolo trebuie să începeți să puneți curicula voastră din universitar, cam ce ați făcut, deci notele, cam ce ați făcut până atunci în activități extracurriculare care sunt extraordinar de importante. Dacă ați făcut un Erasmus, pentru mine a contat pentru că aveam note foarte bune și a fost într-un fel echivalența lor în sistemul lor. Da. Pentru că ei nu cred în 10 din 10. Când văd pe cineva cu 10 din 10 spun este imposibil așa ceva, nu există cineva perfect. Notele din Franța sunt între 0 și 20. 20 n-a avut nimeni niciodată. Dacă ai peste 16, media, sau chiar notă peste 16, ești considerat extraordinar. Deci ai acces la doctorat. De fapt, de peste 14 ai acces la doctorat. 10 ca să treci. 10-12 e ok. 12-14 deja îți pune mențiune pe diplomă care spune că ești bine. Deci îi spun assez bien, adică binișor. Și peste 14 deja e mențiune pe diplomă, adică îți arată, uite, tu, de exemplu, poți să pui în CV, uite, am avut assez bien, între 12 și 14, notă mare. Și peste 14 deja e bien, adică, băi, uite cine sunt, cam așa. Ei, când văd e curicula românească în care văd 9, 10, 8, eu aveam o medie de 9, cred. Pe cei 4 ani de școală și, nu știu, câtă licență aveam 8, deci, nu știu, ieșise o medie de 9, 40, 9, 50 între cele două. Și eu, cum e posibil ceva? Ați picat? Ei gândeam că am picat, vedeam că e din 20 inițial. Deci explici că nu e din 20, că e din 10. Și după aceea când văd că e din 10, se uită strâm. De asta au contat notele. Media mea în Erasmus era 15. Atunci când au văzut că, de fapt, 15-le lor corespundea, de fapt, cu aproape de 10-le nostru, au considerat că era ok. Și așa am început direct un Master 2, de asta vă spun diferența între primul an de Master, primul an de Master se cheamă M1 și al doilea an de Master M2. De ce? Ele nu sunt cuplate. În sensul că după ce termină licența de 3 ani, dau un concurs pentru Master 1. Să zicem că intră cam 1000 la facultatea de drept din REN, când am fost în REN a doua oară. Din aia 1000, cam
200-300 termină licența. Pică foarte mult în primul an. Adică să faci o selecție. Faci o selecție mare. serioasă, mare, da. După care îi dau examen, concurs mai mult, că poți da și interviu, la primul an de master. Să zicem că la master, în general, pe specialitate, pentru fiecare, sunt multe master, multe specialități de drept, intră 30 în primul an. În M2 intră doar 14. Tot pe concurs. Deci, nu la da, dar atunci se și mută. Studenții au tot timpul obișnuința de a merge în altă universitate, la alt master. Ei nu stau 5 ani în același loc. Nici măcar 2 ani la master în același loc. Iar faptul că eu am făcut 4 ani de licență în România, mi s-a considerat că am 240 de credite, deci am dreptul să intru direct în Master 2. Și am fost acceptată în Master 2 la una din școlile pe care le vizasem eu inițial și n-am intrat după liceu. Și era un parteneriat, tot așa pe niște locuri internaționale. Eram eu de la drept și o colegă care a făcut științe politice. Și se specializează oarecum pe dreptul european și a intrat. De asta vă spun, nu e liniar. Poți la un moment dat să faci un master. Ea nu e și a jurist, dar a ieșit specialist în afaceri internaționale pe diferite chestii. În fine. Ala a fost imediat masterul în care m-am specializat în drept internațional și drept al Uniunii Europene, care a fost pe cercetare. Te oprești? Care a fost pe cercetare. Și acolo, iarăși, mă vorbesc cam mult, să-mi spuneți dacă nu, e ok. Nu, e foarte ok. Acolo ai master pe cercetare și profesional. Diferența fiind, faci un stagiu în cel profesional sau vrei să accesezi la un doctorat după aceea. Da. Și stagiile respective îți permit în general să fii și angajat în firma în care faci respectivul stagiu. Da. Tot a fost primul master, m-am specializat după aceea, am făcut alt master pentru că dreptul european, dacă aș vrea să vă dau un sfat, nu prea dă locuri de muncă. E o realitate. Sunt foarte multe facultăți care au drept de master în dreptul Uniunii Europene. Este foarte interesant pentru cultura voastră generală, ca să înțelegeți aplicabilitatea legii Uniunii Europene în dreptul național, ca să înțelegi exact cum se aplică o directivă, cum funcționează instituțiile europene, cum tu, ca jurist, poți după aceea să folosești dreptul european în instanță, la ce nivel, unde te duci, până unde te duci, până la Curtea de Justiție, etc., este extrem de interesant pentru un jurist. Dar ca să lucrați ca specialitate, dacă ăsta e scopul, ca funcționar al Uniunii Europene, e greu. E o concurență acerbă, nu zic că e imposibil, eu am încercat, dar nu am avut timpul și răbdarea necesare să aștept până când se mișcau ei, până când făceau toate selecțiile, etc. Nu am avut. Gândește-ți tot timp. Da, dar în timpul ăsta tu nu lucrezi. Exact. Și atunci... Asta e partea mai mult. Da. Eu nu am fost dispusă, adică a fost visul meu să fac chestia asta. Am aplicat pentru stagiul la Comisia Europeană, am fost preselecționată, erau 16.000 de oameni, am fost selectați 1.600 parcă, erau 800 de locuri, deci am 2 pe loc. Și în momentul în care ești preselecționat, intri în Blue Book, nu știu dacă ați auzit de el. Blue Book-ul reprezintă o bază de date a stagiarilor preselecționați de Comisia Europeană și tu atunci încerci să faci lobbying, să suni diferite instituții, de fapt diferite direcții generale ale Comisiei Europene care sunt pe domenii, agricultură, energie, etc. Și tu începi să suni oameni și să-i zici, uite, sunt un student extraordinar, am făcut asta și asta și asta și aș vrea să fac stagiul de 6 luni la voi. E greu așa. Am încercat, e foarte greu dacă nu cunoști pe cineva, dacă nu am fost selecționată. Acum că noi fi fost eu foarte interesantă, posibil, nu știu ce nu a funcționat, dar n-a funcționat. Cum a avut loc intrarea în profesie și mai exact în ce constă ceea ce faci tu acum? Deci, în mod ideal, dacă aș fi cunoscut bine sistemul, ar fi trebuit să încep cu master profesional sau ar fi trebuit să fac stagii încă din primul sau al doilea an de facultate.
Ei încurajează foarte mult studenții să facă măcar 2 luni în vară stagiile neplătite, pentru că în Franța sub 2 luni sunt neplătite în companie. Peste 2 luni firma trebuie să te plătească cu un minim acolo, măcar 500-600 de euro. Ceea ce nu sunt foarte mulți bani, dar permite unui student să aibă măcar un... Să acopere câteva cheltuieli. Exact. Ei, eu m-am trezit cu 6 ani de universitate fără niciun stagiu, pentru că făcusem ambele master pe cercetare. N-am știut să mă orientez. Dar nu mi-a părut de lucru pentru al doilea master. Mi-a plăcut foarte mult. Dacă ar fi fost la profesional, probabil aș fi început imediat un stagiu semestrul 2 și n-aș fi avut ocazia să întâlnesc atât de mulți oameni faini. Și m-am trezit că trebuie să fac stagii, pentru că nu te poți angaja, să fim clare de la început. Nu există să te angajezi fără stagii acolo. Și când zic stagii, adică muncești dimineața până seară, ca un salariat, numai că ești, exact, numai că ești stagiar și nu salariat. Da. Ei, și m-am trezit că trebuie să fac acest lucru. M-am scris la școala de formare a avocaților. Acolo e obligatorie. E o școală, se cheamă Institut d'études judiciaires. Comparație la noi cu mine, PPA-ul? Nu știu cum e în România, dar probabil că în România trebuie să intri deja la barou ca să te înscrii la școala aia. Aici e invers. Te înscrii la ea ca să dai barou. În sensul că ei te pregătesc să dai examenul ăla. Și îți dau câteva cursuri de formă, adică, uite, examenul va fi așa, în forma asta. Cam astea sunt subiectele. Hai să ne antrenăm. Și faci cursuri de antrenament pentru a da examenul la barou. Ei, dar chestia asta îți dă și statutul de student, care îți permite să faci stagii și încurajează. Deci, în timp ce te pregătești să dai examenul de barou, pe care pot da doar de 3 ori în viață. Deci trebuie să fii foarte atent când îl dai, nu îl dai doar ca să încerci, că s-ar putea să ducă alea 3 vieți pe care le ai. Exact. Îți dă ocazia să faci full-time, fără alte cursuri, stagiaturi în firmă. Și toate firmele cunosc sistemul ăsta și primesc stagiari. Ceea ce mi-a permis pe mine să încep practica, stagiatura, într-un cabinet specializat în dreptul internetului și al mărcilor. Acolo am făcut 6 luni, un pic mix sclav, așa, de dimineață până seară, aveam dosare clienți, aveam portofoliul meu de clienți, lucrez direct cu clienții, foarte mișto în sensul că ești într-adevăr în pâine, din prima, fără discuții, ești deja jurist junior, mai ales că ai terminat facultatea. Am făcut 6 luni acolo, mi-a propus un contract pe perioadă nedeterminată, nu am dorit, nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut pentru că am considerat că era prea repetitiv, era prea centrat mărci, făceam numai contencios pe mărci, numai înregistrat de marcă, protecție, tot felul de măsuri pentru a apăra mărcile contra contrafacerii. Era repetitiv și chestia asta mie nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut aspectul ăsta, avea foarte mulți clienți odată, aveam un portofoliu de 5.000 de clienți. De fapt, mai mult nu erau 5.000 de clienți, erau 5.000 de mărci în portofoliul meu cu clienți mari, dar și clienți mulți. Eu mai mult mă ocupam de marcă decât clientul final, înțelegeți? Pentru că marca o apărai și atunci conta de câte ori apărea un risc pe o anumită marcă. Și după 6 luni am considerat că am învățat ce era de învățat acolo, așa că am mers către o firmă. Diferența între cabinetele astea, în cabinetele se cheamă cabinet de proprietate industrial, este că sunt juriști care lucrează ca niște avocați, numai că ei nu pledează, știi, și nu au nevoie de statutul de avocat cu baroul luat. Pentru că nu ai nevoie să pledezi în instanță anumite dosare. Dacă aveai nevoie să pledezi, era un singur pledant în cabinet, procedurile erau făcute de către juriști. Și atunci tu ai ocazia să lucrezi exact ca un avocat, cu o grămadă de clienți, cu facturare, ca astea, fără să fii neapărat avocat pledant. Iar asta se întâmplă și în cabinetele de avocatură, pentru că ele fiind foarte specializate,
ai avocați pedanți și avocați care stau cu dosarele clienților și fac negocieri și fac tot ce au de făcut pentru pe domeniul lor. Dar ei, neajungând niciodată în instanță, sunt de fapt niște juriști în cabinet de avocatură. Ok. Eu am vrut să ies în lumea cabinetelor și m-am dus în entreprise, cum spun ei, în companie. Știind că în Paris sunt extraordinar de multe companii headquarters acolo, mari, ei au servicii juridice imense. Dau domnule exemplu, nu pot să dau numele de firme, dar au și 40 de juriști doar în compania respectivă. Ai un director juridic, după aceea ai responsabil pe branșă. De exemplu, am dat un interviu la o televiziune care avea serviciu juridic pe partea audiovizuală și ei aveau juriști care se ocupau numai de mărci, juriști care se ocupau numai de numele de domeniu, juriști care se ocupau numai de partea de contrafacere și piraterie. Tot așa. Și fiecare pol era împărțit și în fiecare pol mai avea încă vreo 4 soldăței juriști care făceau chestia asta. Este extraordinar de formatat în companii mari. Da? După aceea mai ai companiile mijlocii. Ce numesc eu companii mijlocii? Între 100 de salariați, ca deja să-și poată plăti un serviciu juridic, până la 1000. Mai sunt firme la 100.000, dar să zic că între 100 și 1000 e media unde poți găsi servicii juridice mai mici. Și acolo lucrează foarte mulți juriști. Și eu m-am dus într-o companie din asta, care avea 400 de salariați, un serviciu juridic cu 2 juriști seniori și m-au luat pe mine ca stagiar. Ei erau specializați în distribuția software, în Internet of Things, dacă ați auzit. E o tehnologie prin care faci ca o casă să fie conectată. Și platforma prin care faci conectivitatea între toate aparatele, una din platforme era propusă de firma asta, care lucra cu mari producători de electrocasnice, de exemplu, de calculatoare și făceam ca totul să fie interoperabil. Deci ei făceau cu mult codaj, mai făceau dezvoltare de jocuri și vânzare de jocuri video. Deci era exact și pe domeniul meu în ceea ce însemna drepturi de autor, jocuri video, software. Sunt interesant. Și acolo mi-am început o carieră, de fapt, cea pe care o am astăzi. În sensul că mie asta mi-a plăcut să fiu în companie, diferența fiind față de ce aveam în cabinet, este că aici aveam un singur client, era compania. E foarte business, în sensul că nu ești doar un jurist care face actele lui acolo, cu stanța, cu aia, așa. Adică ești băgat în direcțiune. Dacă ești, nu din prima, nu când eram eu stagiar, să mă înțelegi, mai târziu, dar lucrez foarte mult cu șefii de departamente care vin la tine pentru consiliere. Coordonezi, practic. Nu îi coordonez eu pe ei, faci consultanță la început, deci când ești junior faci multă consultanță, faci contracte. Eu făceam foarte multe contracte de licență, de distribuție, negociam cu mari distribuitori în care vindeam jocurile software, de exemplu, sau cu autori care voiau să-și vândă software pe platforma noastră și firma era internațională și aveam filială în SUA, filială în UK, în Germania, Italia și Spania. Și eu am început să lucrez cu ei. Ce s-a întâmplat? Într-un an de zile și-au dat demisia ambele juriste, care erau maestrele mele, de vreți, așa, cum spunem, așa. Și eu au zis, vrei tu să iei serviciu juridic singură? Yes! Cum să nu știi? Da, a fost o provocare. Directorul a avut încredere și a zis, păi, dacă te simți în stare, fă treaba asta. Și am rămas acolo 4 ani. Firma era cotată în bursă, deci era toată partea asta business, care povesteam, cu contractele și așa, dar era o parte foarte reglementată a unei firme cotate la bursa din Paris. Și acolo ai extraordinar de multe obligații legale față de Agenția Piețelor Financiare,
care ar fi traducerea, a instituției din Franța, nu știu dacă există în România, care se uită să comunici corect, să nu minți pe piață, să dai foarte multe documente, etc. Eu organizam adunări generale cu acționarii pe bursă și mai departe. Foarte interesant, am făcut achiziții, fuziuni, am achiziționat o firmă în Canada, adică am făcut foarte mult și pe partea de dreptul societăților, ceea ce nu era specializarea mea la facultate, dar lucrez cu cabinete extraordinar de mari de avocatură, care sunt specializați pe asta. Și tu, rolul tău în companie este să vulgarizezi foarte mult dreptul pentru colaboratorii tăi. Tu nu ai voie să vorbești cu foarte mulți termeni juridici, pentru că ei nu te vor înțelege, 1, 2 la mână nu au răbdare, 3 la mână ei lucrează în urgență, deci ce nu le place lor la avocat, și de asta își angajează juriști, sorry, e că avocatul are tendința de a face o consultație și trimite un document extraordinar de mare, care spune, uite, legea cu tare, uite jurisprudența cu tare, uite ce s-a mai decis și ies 10 pagini. Ok, și ce trebuie făcut? Exact. Da. Și nu primește un răspuns concret. Avocatul nu ia o poziție, în general, ce puțin în Franța, nu știu cum se face aici. El îi spune, uite, cam asta ar putea fi, dar stai așa că mai sunt și niște rezerve, dar stai așa că mai este și așa. Și oamenii se enervează. Spun, băi, nu, eu vreau o poziție. N-au timp, practic, de așa ceva. Nu au o decizie la final. Nu este nimeni care să spună, trebuie făcut așa, cu riscurile astea și astea. Eu, uite, îți propun, mi se pare mai avantajos să faci așa. Nu zic că nu sunt avocați care nu fac asta, dar în general evită. Mai ales dacă nu sunt clienți fideli sau cu care se cunosc foarte bine, tocmai pentru că în caz de probleme, se întâmplă ceva cu decizia pe care au luat-o în funcție de sfatul lor, ei nu vor să fie luați așa răspundere. Nu că ar exista o mare răspundere a avocatului, că doar el face doar consiliere, dar nu vor să... Și atunci noi, în funcție de cum lucrăm cu avocații, suntem cei care facem și legătura și care preconizăm o soluție. Nu ești tu cel decident când ai o direcțiune, dar direcțiunea mea încelea. Ce trebuie făcut e responsabilitatea ta, tu îmi spui. Trebuie să ai un pic și umeri să zici, băi, având în vedere asta și asta și asta, cu riscurile astea, atenție, ai riscul ăsta, eu zic să faci asta. Și cam asta e rolul juristului în companie. În sensul că, pe de o parte, face consilierea cu cei operaționali, cum se cheamă managerii de business unit. Îmi cer scuze că mai folosesc și... Nu e nicio problemă. Nu-mi vin neapărat echivalentele românește. Și... și în Franța le folosesc tot în engleză. Iar cei care... Și ai și sfaturile pe care le dai câte direcțiuni. Și asta a fost prima companie în care am cotat în bursă, în care am lucrat. La un moment dat am simțit că fac prea mult pe partea corporate, cu partea de societăților, chestiuni, fuziuni, făceam toată ziua adunări generale extraordinare și nu mai aveam chef. Și am schimbat și m-am dus într-o altă firmă pe o poziție superioară, în sensul că eu aici eram singură, dar nu aveam o paletă largă de decizii. Directorul lua niște decizii în funcție de ce preconizam, dar nu mi-a făcut delegare pe anumite subiecte. Și mie mi-ar plăcut să fac treaba asta și am găsit o firmă care era interesată exact de chestia asta, se cheamă ca poziție responsabil juridic business partner. Deci nu ești doar juristul, ești business partner și faci parte din bordul director. Eu fac parte din comitetul executiv, împreună cu președintele, directorul general, directorul comercial și directorul administrativ. Și ăsta este bordul de conducere în care tu trebuie să fii acolo ca să anticipezi problemele. Deci nu ești doar ca să, pe o problemă deja apărută, să vii cu soluții. Și postul ăsta mă plac foarte mult. E într-o companie care se ocupă de ați auzit de Enterprise Resource Planning? Sunt niște super softuri, adică mari,
care se ocupă de gestiunea unei întregi companii, de la fabrica unde produce, nu știu, haina, până când se vinde în magazin, până la POS-ul ăla până la scannerul ăla care îți vinde ție produsul, la crearea fișei. Și atunci tu te ocupi, firma asta face instalarea în companie a acestui software, dar cu toate personalizările necesare, tocmai ca să funcționeze unul care vinde haine și la unul care vinde sicrie. Că, na, am dat exemplu ăsta pentru că sunt clienți, dar adică trebuie să înțelegi specificul firmei. Și atunci se cheamă integrator, adică ai soluția de la Microsoft, noi lucrăm cu Microsoft, ca cel mai mare partener, și ei sunt editorii principali, ei nu vând direct această soluție pentru că nu pot să o instaleze în 2 clicuri, lucrează cu integratori, această firmă fiind una din ele, și după aceea tu vinzi la clienții fiind la noi firmele mijlocii și mici, mijlocii și intermediare, așa se cheamă, adică de la 10 persoane care sunt mici, salariați, până la cei care au 100.000 salariați, cred. Puteți să-i cu prostie, dar nu mi-aduc aminte 10. Mă rog, intermediare, nu foarte mari. Nu mai țineți, dar în general avem clienți de vreo între 500 și 5.000 de salariați, deci destul de mari firme. Și acolo tu te duci cu consultanții tăi, instalezi, etc. Și eu mă ocup de negocierea contractelor, care pot fi de sume foarte mari, de la 100.000 un contract mic, până la ce am semnat, negociat săptămâna trecută, 5 milioane. Deci cam astea sunt... Aducea suiți deja. Da, serial. Da, sunt sume importante și nu negociezi singur, negociezi cu o echipă, ei lucrează de mult timp la respectivul proiect. Când ajunge la mine proiectul, ei deja sunt în fază finală de concurs față de alți integratori și ei vin cu oferta comercială pe care au făcut-o clientului. Oferta comercială pe care noi, ca standardul, lucrăm împreună, tocmai ca să nu promită chestii. Vă știți, o ofertă acceptată este contract, chiar dacă nu semnezi contractul. De-aia oferta comercială este foarte importantă să fie corect scrisă. Dar odată ce au făcut detaliile, au specificat tot ce trebuia, vin la mine și discutăm și propunem un contract clientului și atunci vine cu avocatului sau cu responsabilul juridic, omologul meu în firmă. În general au omolog și negociem multe runde, depinde cât de important contractul. Multe runde, ba scris, ba în live, ba cu 10, ba cu 2 persoane, depinde. Și poate dura o negociere de la o săptămână dacă e un contract mic, 50-100 de mii. Dacă e un contract de 5 milioane, durează 3-4 luni. Numai negocierea contractului, nu tot ce pregătiți ei înainte. Cam asta e partea business pur. Este programul de lucru un aspect negativ, pentru că, de exemplu, cu mine m-a atras partea asta juridică, pentru că mi oferă acces la câteva profesii care mi oferă oarecare autonomie și oarecare libertate. Deschid cabinetul când vreau eu, pot să plec cu concediu când vreau. E un subiect delicat. În Franța, avocații încep în cabinete mari, deci nu prea vezi un avocat singur care să exerseze imediat. Trebuie să mai mult sub aripa maestrului, cum ar veni. Nu, e mai ușor să intre ca salariat, sau nu, ca avocat colaborator într-o firmă, să lucrezi mult timp și apoi eventual să-ți găsești un asociat cu care să montezi un cabinet. Nu prea vezi un freelance, cum se practică nu e așa, nu e chiar ca la noi. Nu prea merge. Eu am văzut cabinete de 2-3 avocați, în general sunt mai mari, dar niciodată la început. Cel puțin eu n-am cunoscut, acum nu zic că n-ar exista, depinde foarte mult probabil și de domeniu, mai ales în afaceri, trebuie să ai un nume ca avocat.
ca să-ți aleagă cabinetul și atunci ai nevoie să fii un pic cunoscut la început datorită cabinetului în care lucrezi. Altfel nu te angajează, mai ales că contractele de avocatură, de consiliere juridică a avocaților cu companiile sunt de foarte mulți bani. Mulți. Sunt unii care semnează abonamente foarte scumpe, în care au anumit număr de ore de consultanță, sau alții care fac la cerere. Sau amândouă, depinde de firme. De asta companiile angajează juriști ca mine, pentru că își dau seama că se duc prea tare în sus costurile cu un avocat. De exemplu, pe un singur dosar, un avocat poate fi cât salariul unui jurist pe un an. Nu înseamnă că juristul nu e prost plătit, ci înseamnă că cabinetul este foarte bine plătit și nu ajunge neapărat la avocatul final anul ăla. Ajunge în cabinet. Înțelegi? Acolo. După care se ia un procent și își împart ei chestii. Deci nu e așa tranșant. Asta ca să-ți povestesc că nu prea există avocatul de care tu povestești, care vine, pleacă cam când vrea el. El are statutul liberal, dar în cabinet totuși te supun reguli, iar alea sunt regulile cabinetului și mai ales față de asociații. Iar la început, avocații sunt exact opusul a ceea ce spui tu. Ei fac ore infernale. 8, 22, 23, ei răspund în weekend, chiar dacă lucrează în cabinet. Și asta poate dura un număr mare de ani. Jobul de la care am plecat, când am spus la prima firmă unde am înlocuit pe cele două fete care au plecat, a fost ocupat de avocatul corespondent al cabinetului cu care lucram. Deci lui a convenit să se părăsească unul din cele mai mari cabinete din Paris, ca să-mi ia mie jobul. Deci, ca să-l atragă, evident, probabil i-a dat un salariu mai mare decât al meu, pentru că în momentul în care tu, ca avocat, renunți la statutul tău de avocat și lucrezi ca salariat, pentru că nu mai ești, nu ai voie să fii salariat și avocat în același timp, asta e valabil cred că și în România, trebuie să te motiveze cumva, dar dacă era atât de bine acolo, nu pleca. Este unul din motivele pentru care v-am povestit la început că eram un mic sclav în cabinetul de proprietate industrială și nu mi-am dorit să am viața asta. Totul lumea spune că când ești jurist în companie, ai mai multă libertate. Deci eu m-am dus către jurist în companie ca să răspund la ceea ce spui tu, să am un program mai flexibil. Nu mai flexibil, dar mai fix, în sensul că eu trebuie să am o viață totuși privată seara și să pot să închid telefonul și calculatorul, cum am făcut astăzi, care vorbesc cu voi, fără să mă intereseze că arde ceva. Poate arde, dar așteaptă. Ei, și avocații nu prea au luxul ăsta. Poate au când devin asociați, și ar putea prelua cineva. Dar, în general, orarele nu sunt, programul nu este facil pentru niciunii. Eu personal fac 9-7. Cu o pauză de vreo oră jumătate la prânz. În condiții care nu mi-au pauza, în Franța se ia pauză, se iese la restaurant și așa, dar dacă sunt chestii de făcut, le fac și în pauză. Dacă sunt chestii de făcut și după 7, mai fac câteodată. Dar e o chestiune de cum îți impui tu limitele față de colaboratorii tăi. Eu le-am spus, eu la 6:30-7 cam am închis. Și ei respectă chestia asta, pentru că îmi fac treaba în restul timpului. Sunt alții care îți trimit mail-ul la ora 11 noaptea. Să nu înseamnă că eu răspund. Înțelegeți? Deci, în weekend eu nu răspund. Deci, doar dacă știu că este un proiect extraordinar, care se poate întâmpla o dată, 2 ori în an, în care să stau până târziu și s-a mai întâmplat acum recent cu negocierile astea mai dure. Dar trebuie să fie un motiv important și relevant. Nu am să îmi distrug eu viața personală pentru un serviciu, indiferent care ar fi el. Asta e un principiu de viață personal.
Și am acceptat chestia asta pentru că dacă aș fi vrut să câștig mult mai mult, aș fi intrat într-un cabinet de avocatură mare, unde știam că trebuie să fiu disponibil, că ai linie de hotline, deci trebuie să răspunzi clientului că e sâmbătă, că e duminică. Eu nu am avut chestia asta. Asta e partea cu programul. Și care ar fi alte aspecte negative sau ce sacrificii sunt necesare pentru a ajunge în această profesie? Nu știu să vă povestesc despre francezul tipic care și-a început licența acolo și a făcut tot parcursul universitar acolo. Eu, având un parcurs atipic, pot să vorbesc doar de experiența mea personală. Pentru mine au fost câțiva ani grei, cred că primii 4 după plecare, deci am terminat în 2012, am plecat imediat, după cum am povestit mai înainte. Pe de o parte, adaptarea acolo e grea, în sensul că ei au o structură foarte specifică a examenelor, a felului în care lucrează, trebuie să înveți, trebuie să fii rapid, să faci chestia asta, ceea ce nu mi-a permis să lucrez pe lângă master, să îmi câștig câțiva bănuți. Sunt mulți studenți acolo francezi care fac, nu știu, în pauza de prânz, se duc la Subway și vând sandwich-uri o oră jumate sau 2. Sau seara fac un pic de service la masă, cum se cheamă? Schelne. Sau alte joburi de student. Eu, pentru că trebuia să muncesc mai mult, pentru că nu eram la zi exact cu ce făcuseră ei înainte, nu am avut timpul ăsta necesar să mă duc să lucrez și atunci a trebuit să mă descurc cu banii de la părinți, care nu sunt mulți, fiind România, și a trebuit să mă descurc cu strictul necesar, adică cât îmi plăteam eu chiria într-un cămin studențesc și cât să mănânci așa și să-ți plătești strictul necesar. Asta înseamnă fără petreceri, fără mers în discotecă și alte chestii, excursii pe care le făceau colegii mei. Asta, cea mai greu a fost primul an. În al doilea an, statul francez, dacă rămâi student și ai fost student un an, în al doilea îți oferă o bursă socială în funcție de veniturile părinților tăi în România. Vii de la ANAF cu veniturile părinților și cum ele, în general, sunt mai mici decât ale francezilor. E ușor să ai 200, 300 până la 500 de euro o bursă socială și îți dau acces prioritar la căminele mai ieftine. Și îți acoperă taxa de înscriere în facultate. Deci, facultatea este gratuită în majoritatea cazurilor, în afară de universitățile private. Iar ceea ce te înscrii e de fapt asigurare medicală de 200 de euro, era 200 de euro, poate fi 250 astăzi, minimă, ca să fie asigurat în Franța, cu care care poți să nu o plătești dacă ai cardul european de sănătate din România. Și înscrierea la bibliotecă ceva și ajungi la vreo 400-500 de euro, cu tot cu asigurare. Aia trebuie să-i plătești, de fapt nu plătești studiile care sunt finanțate de stat, plătești chestiile astea două, da. Ei, și dacă ai bursă, îți acoperă ei treaba asta. Nu mai plătești nici înscrierea asta. Dar e greu, în sensul că v-am spus, am făcut 2 mastere, în perioada asta am avut bani puțini, în al doilea an am avut, cred că 500 de euro de bursă socială, ce deja era mai bine decât nimic, față de ce puteau să-mi dea părinții mei. Tot așa nu am putut să-mi fac job pentru că, v-am spus, stăteam de la 8 la 8 în facultate și am ales totuși să îmi fac studiile de calitate decât să fac un job și să nu reușesc, pentru că sunt mulți care nu trec. Să fim sinceri, e greu. Adică ei nu se gândesc că trebuie să trecem atâția oameni, îi trece. Nu. Din 14 ne-am terminat 11, de exemplu, din master. Adică nici măcar la master 2 nu termină toată lumea. Și asta a fost. După aceea, când am început stagiile, eu am făcut primul master în Rennes, al doilea în Strasbourg, chiriile și prețurile sunt mai mici. În Paris e altă discuție. Nu mai ai acces la căminele alea, chiar cu bursă nu am mai avut acces la cămin. Și trebuie să-mi găsesc ceva privat, care e de vreo 3-4 ori mai scump. Și a fost complicat. Noroc că mai câștigam ceva la stagiu, dar era puțin, era 500 de euro, cât mai mult, e 800, încât să-mi acopăr măcar chiria și un pic și ce mai aveam eu din bursă, încât a durat, cred,
În total 4 ani aproape, în care financiar vorbind de greu, nu ai prietenii tăi, dacă am tot schimbat Bahrain, Strasbourg, fiecare se dispersează, nu găsește loc de muncă sau stagiu, trebuie să-ți creezi prieteni noi, ei în general rămân cu prietenii pe care și-au făcut în facultate. Deci tu trebuie să fii destul de tare psihic, încât să zici, băi, asta e situația, am venit pentru că vreau să fac treaba asta și o fac. Chiar dacă nu e foarte fun la început. Dar mi-am făcut câte prieteni prin firma unde am lucrat, prin așa, mai modestuți așa cu viața în general, pentru că este foarte scumpă în Paris. Avantajul este că puteți să mergeți la orice muzeu sub 26 de ani în Paris gratuit. Deci e fain. Sunt tot felul de activități pe care le poți face pentru tineret acolo, ai reduceri la tot felul de chestii, mai ajută statul cu chiria. Dar trebuie să știți că nu începi imediat, după ce ai terminat facultatea, să câștigi un salariu corect. Asta este valabil și pentru francezi. Că poate ei imediat, să ajutați de părinți în special, dar cei care nu sunt ajutați poate n-au aceeași reziliență ca un român. Eu am mai cunoscut alți români care au venit, tot în drept. Unii, după ce au profesat ca avocați și au mai făcut un master acolo, nu s-au adaptat cu situația de a fi din nou stagiar, că nu le-a plăcut statutul de a nu mai fi, așa, au plecat, pe aia au regretat, din București, în fine. E o alegere și trebuie să fii umil la început, nu umil în sensul că ei te-ar umili. Dar trebuie să înțelegi că sunt niște etape pe care e foarte greu să le arzi dacă vrei să ajungi la postul pe care ți-l dorești. Mai sunt posturi intermediare ca jurist, este și meseria de asistent juridic, pe care nu am evocat-o, eu nu am vrut să fiu asistent juridic, că ești cel care ajută constituirea dosarelor în cabinetele de avocatură. Ai studii juridice, dar un fel de paralegal. No. Și sunt mulți care fac paralegal și mi s-a oferit imediat după facultate job de paralegal, ceea ce m-ar fi scos din situația financiară complicată. Dar, n-am venit ca să fiu paralegal, să ne înțelegem. Deci, nu muream de foame, mă ajutau și părinții, dar nu erau la puterea financiară pe care o aveau francezii în comparație. Și chestia asta a fost, până la urmă, câștigătoare pentru mine. Dar problema e că dacă devii asistent juridic și paralegal, e foarte greu după aceea să fii acceptat ca jurist. Adică, de jos în sus nu mai urci, dacă ai acceptat o meserie adiacentă. Deci tu trebuie să fii foarte pe poziție, să spui, asta e valabil și pentru francezi, măi, eu am BAC plus 5, așa calculează ei când ai licență plus master. Sau 6, mă rog, dacă ai făcut 2. Dacă ai BAC plus 5, ai acces la statut cadru. E o diferență între cei care nu au studii superioare și cei care au studii superioare și atunci convenția de muncă la ei ești mai sus în coeficient față de responsabilitățile pe care le ai. Ei, și dacă vrei să fii cadru, BAC plus 5, nu poți accepta să fii paralegal. Nu e... Da. Și, mă rog, asta a fost o parte negativă. Dar am o chestie pe care am uitat să vă spun. Poți deveni avocat după ce ai fost jurist în companie, după 7 ani de experiență. Nu trebuie să mai dai examenul la barou clasic, cu examenul la teoretic și așa, doar depui un dosar și dai un interviu. Da, deci direct pe baza experienței. Da, deci dai un interviu cu Academia de acolo, îi fac, se cheamă un grand oral, în care dai examen de deontologie. Și dacă ei consideră că dosarul tău de experiență profesională este consistent, poți deveni avocat. Este paralel asta. Iar avocații pot deveni fără dificultate jurist în companie. Super. Bun. Ce mesaj ai pentru studenții care se uită până la noi? Da. Dacă aveți un vis, urmați-l. Oamenii vor încerca să vă descurajeze. Eu am auzit mulți care au spus, n-ai să reușești, n-ai să poți, n-ai să faci, și mai departe. Vedeți-vă de treaba voastră.
Deci ne ambiționezi chestia Da, asta. da. Nu m-a interesat. E mai simplu de atât. Nu m-a interesat. Eu știam ce vreau să fac, poate nu aveam exact parcursul pe care să-l urmez. M-am adaptat acolo. Deci dacă doriți să faceți ceva, jucați-vă șansa, sunteți tineri, nu aveți nimic de pierdut la început, nu vă grăbiți pentru a dori neapărat să fiți magistrați, avocați sau orice altceva dacă nu vi se pare că vi se potrivește, pentru că există mai multe soluții, indiferent care ar fi aia pentru voi, dar trebuie să aveți încredere în ea, să munciți pentru ea și atunci satisfacția va fi de multe ori mai mare. Mulțumim! Mulțumim mult! Plăcere! Mulțumim și pentru că ai fost de acord să vii astăzi, să ne vorbești. Da, Cum cred că a fost un episod Da, reușit. foarte, foarte interesant. Foarte multe informații. Iar voi, dacă aveți întrebări pentru următorii invitați, le așteptăm în secțiunea de comentarii. Pa! Pa!